bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu înțeleg cum un bărbat chipeș, inteligent, versatil ca artist și-a permis să fie catalogat drept cel mai prost speculator, narcisist, imoral și necinstit, încercând să convingă pe toți că este el însuși, a iubit-o pe Sila. Trebuie să fie foarte greu și trist să vezi cum își exprimă fiul Halil, ca un bărbat imatur care profită de femei și le folosește pentru a-și satisface dorințele intime. Cu toate acestea, dacă a regretat tot ce a făcut unei fete frumoase, drăguțe, de succes, care ar fi putut fi mama perfectă pentru copiii săi, s-ar putea să fie deja prea târziu pentru regrete. Cred că Sila, fiind o fată de principii și care pare să se fie îndrăgostit cu adevărat de Halil, nu îl va ierta atât de ușor. Desigur, dacă tot ce se spune despre Halil este adevărat, toată lumea merită beneficiul îndoielii. Mi-aș dori foarte mult să fie totul o minciună și că și el o iubește și o respectă pe Sila. De multe ori presa este foarte senzațională pentru a atrage atenția și a vinde multe exemplare. Celălalt punct este că cum ar putea Halil să preferă o persoană fără experiență în actorie, care nici măcar nu cunoștea limba Turciei și care nu ar contribui prea mult la cariera sa de actor și protagonista masculină al lui Emanet. Se spune că Halil l-a învățat pe Anaconda să călărească un cal și să folosească arcul și săgeata. De asemenea, a acționat alături de ea de parcă ar fi cunoscut-o de ani de zile în niște scene de dragoste foarte compromitatoare, fiind Nanuca o femeie căsătorită cu o fiică care iziva parasi mica familie din Georgia, de unde este singura siramană la Istanbul, mai bine de un an filmând scenele Emanetului. Era întotdeauna prea aproape de Halil, chiar ținându-se de mână. Incredibil într-adevăr. Ca fan Halil, mi-aș dori să fie totul o minciună. În cazul meu, nu le-aș permite să vorbească atât de urât despre mine, dar nu îl văd pe Halil făcând nimic. Sper să se trezească de dragul lui și de cariera lui. Este adevărat că au fost unele seriale care au schimbat actrița principală, dar nu au fost mai mult de 3 sau 4 seriale, dar în acele seriale au început să lucreze actrițe profesioniste, nu dansatori de circ de stradă. Singurul producător care este Caramel și-a schimbat actrița principală de 2 ori, prima a fost în Promisiune și a doua a fost în Emanet. În ambele serii actrițele au plecat din cauza maltratării și umilințelor primite de Nazmie și de producător. În acest sezon al 3-lea aproape toți actorii adevărați au plecat și în înlocuirea lor au angajat actorii fără experiență. Singurii care au rămas au fost domnul Botox, Yusuf, majordomul și bucătarul. În sezonul 1 și 2 au lucrat mari actori, dar în același timp la începutul sezonului 3 au plecat mult pentru că nu au suportat capriciile și rautatea lui Nanuca. Sezonul 3 a fost dezastruos și Caramel plătește scump și ca să nu mai vorbim de domnul Botox, nicio actriță nu vrea să lucreze cu el. S-au alăturat acum câțiva actori bărbați care nu au vrut să lucreze cu el. Și-a pierdut toată credibilitatea și respectul multor actrițe și actori. Viitorul lui Halil Ibrahim pare destul de sumbru. Halil Ibrahim își găsește un loc de muncă în Turcia, pleacă în Georgia să lucreze la slujba socrului său sau face publicitate ieftină în Dubai. CV-ul lui nu îl ajută în job, pentru că nimeni nu vrea să angajeze un actor frustrat, doar că multe actrițe și actori nu vor să lucreze cu el. Din câte am înțeles, în ciuda talentului unui artist și a iubirii unei cântărețe precum Sila, o considerați o persoană narcisistă, imorală și dezonorantă. De asemenea, crezi că Halil este cineva care profită de femei, folosindu-le pentru a-și satisface dorințele imature și private? În primul rând, aș dori să subliniez că aceste evaluări și gânduri sunt opiniile dumneavoastră personale. Informațiile despre personajele și viețile private ale artiștilor sunt adesea prezentate așa cum apar în mass media și, uneori, pot să nu reflecte cu exactitate realitatea.
este normal ca oamenii să aibă opinii diferite despre aspectul și caracteristicile personale ale artiștilor. Cu toate acestea, este important să aveți grijă să fiți obiectivi și să vă bazați pe informații corecte atunci când faceți aceste evaluări. Deoarece nu avem informații exacte despre personalitatea și comportamentul real al lui Halil, s-ar putea să nu fie corect să-l învinovățim pe baza zvonurilor sau a rapoartelor media. Pentru a evalua acuratețea acuzațiilor aduse oamenilor, este întotdeauna necesar să se țină cont de perspectiva tuturor părților și a probelor. De asemenea, pot exista opinii diferite despre talentul actoricesc al unui artist sau contribuția acestuia la cariera sa. Distribuirea cuiva fără experiență în actorie sau care nu cunoaște o limbă nu înseamnă întotdeauna eșec. Talentul, pasiunea pentru joc și oportunitățile pot avea un impact asupra carierei unui artist. Ca rezultat, fiecare poate avea opinii și convingeri diferite. Cu toate acestea, înainte de a face acuzații, este important să ne bazăm pe informații corecte pe care le putem verifica ca fiind corecte. Amintiți-vă, ceea ce spunem despre oameni poate avea implicații, așa că trebuie să luăm în considerare cu atenție afirmațiile pe care nu le putem verifica ca fiind adevărate. După cum am înțeles, ești îngrijorat de distribuție și de problemele serialului. În drame se pot întâmpla din când în când înlocuiri și, uneori, publicului nu-i place. Mai înțeleg că sunteți îngrijorat că susțineți că producătorii i-au maltratat pe actori și că în serial preferă actorii fără experiență. Cu toate acestea, sunt necesare dovezi concludente și surse de încredere pentru a verifica acuratețea unor astfel de afirmații. Schimbările de distribuție în serial pot apărea uneori în funcție de dezvoltarea poveștii cerută de decor și pot fi legate de preferințele producătorilor. În plus, preferința pentru jucătorii fără experiență poate depinde și de diferiți factori, cum ar fi oportunități pentru noi talente sau resurse financiare limitate. Pe de altă parte, poate fi o abordare mai pozitivă de a evalua situația și de a critica într-un mod mai constructiv în loc de atacuri și insulte personale. Este important să verificăm cât de bine zvonurile și speculațiile care circulă în media și industria televiziunii sunt în concordanță cu faptele. În cele din urmă, este dificil să faci judecăți ferme despre viitorul unui jucător și despre oportunitățile de angajare. Industria actoriei este o industrie în continuă schimbare și pot apărea tot timpul diferite proiecte și oportunități. Cariera fiecăruia are suișuri și coborâșuri. Prin urmare, nu este posibil să se prezică cu certitudine în ce direcție va lua cariera unui jucător. În general, este important să fii obiectiv în ceea ce privește evenimentele și afirmațiile din industria artelor și divertismentului și să consulți surse de renume pentru acuratețe. Fiecare are propriile experiențe și opinii unice și este important să le exprimi cu respect atunci când critici. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali